Drăguș a primit o stripteză de ziua ei. Un vis de păr al lui Mihai, tati. Ia-ți mă firul de păr. Haide, toți copiii să danseze! Hai și nebunii. Văd. Te-ai tot păcet. Băi, da, e incredibil băiatul. Banane. Nu se mai stat. Ia două banane! Tati, dansează, tati. Hai și Cezar, dansăm! Mâncă gratis, zic că ce mai contează. Hai, Alexa, că e gratis, mâncă la tine acasă, mâncăm. Tati? Hai mă, tati, că tu nu mănânci banană. Nu. Să mă zic că bine știi odată, mă, dacă te tot o chinui în casă. Uite copiii au Da, mă, să-i stam chiar, da. Nu e la fel de aerodinamic cu banana. Așa, da, bravo. Bravo, Ani! E studiată, cu tot, e scenografie făcută, așa face voiau. Bravo, Alexia! Hai, Alexia! Bravo, Auzi tu? Hai, tati! Haide, shake it! Shake it, auzi pe papagal de Dă să filmăm și burta lui Chivu. Hai și burta lui Chivu. Nu lui Mihai la Chivu, lui Mihai Chivu. Nu al lui fotbalistul, mă. Hai, tati, bagă repede! Shake it. Deci uite-te și tu! Uite să ai tu, te și tu la Uite-te și tu! Când îmi vezi de Lucian, Rodica stă supărat acolo. Când îmi vezi de mine, tu râzi! Și tu, uite-te, fii și tu de aceeași parte. Am înțeles. Bravo copii! Cezar, ușor, să nu mă Aș împinge. vrea să fiu un video și să merg în program. Nebunie! Cezar, ușor, mami, ușor, lasă, nu mi-ai face gândit. Trebuie să se manifeste, Andy. E ca ăla, ca chigluim. Cezar, hai, dai un puplu, Andy, și gata, hai. Nu contează că o femeie, ăsta topa meu sare, Cezar. Degeaba mai faceți o fetiță. Nu mai, chiar nu vezi ce căutam cu folosul cu două fete. Deci dacă făceați un băiat. Nu bagă seama cu băieții. Fii de băieți, nici nu bagă nimeni seama. Aici ei, Ai făcut copil frumos. suntem la cuice. Homoteca e aici. Incredibil. Vezi să nu dai capul de masă. Alisa, dansează și tu, tati. Păi dar normal că ea nu bagă seama singura femeie normal și stă cu doi distruși. Aici. Credibil. Dacă aveai băiat era de mult iubit. Aici cu ăștia. Asta nu bagă nimeni seama. Trebuie să Mami, pleci la lasă. mama lui. Cezar, lasă să danseze, mami. Uite, așa o cheamă, auzi? Luiza. O cheamă pe numele întreg. Cezar, Cezar. Cezar, lasă-l să desfășoare, tati. De ce puși, tati? Te-ai jucat 19 atunci și am 30 de ani și da, păi, acolo. Manifestații de astea la băieții ăștia. Hai, pule, să-ți fac părul un pic.